Bun, deci am caiacul full echipat. Am la mine tot ce-mi trebuie. Una, jap una, jap două. Și am plecat în expediție. Mergem prin Vărban până găsim un loc fain. Și acolo ne ancorăm, momim, pescuim. Ăsta e planul. Deci ăsta e planul. Nu știu ce o să iasă, o să văd. Să sperăm că iasă bine. Vremea e bună, s-a anunțat azi 23 de grade. Mașina am închis-o, da. Mașina am închis-o. Restul avem tot ce ne trebuie. Hai, să-i dăm bătaie. Am fost totuși cam mult de mers până în locul unde vreau să mă opresc să pescuesc la plută. Și am pus asta de spină, am pus-o la trenă. La trenă? La trolling. Să fac niște trolling. Și să vedem ce se întâmplă. Chiar vreme bună am prins astăzi. Mă bucură treaba asta. Uite acolo în față ce peisaj. Du-te, bă! Ei... Ce poate să fie mai fain? E ok. Prea mă știu eu foarte bine cu caiacul, dar le învăț așa ușor. Le învăț eu, până la urmă. Da, aproape că am ajuns în locul unde vreau să pescuiesc. Ăsta e locul, acolo se vede în față un ponton. Nu pot ajunge cu mașina aici, pentru că pontonul ăsta e doar pentru bărci și nu este drum care să duc aproape. Pas, pur și simplu, e pe pas la pădurea asta pentru bărci. Și aici o să ancorez și o să pescuiesc de pe ponton, că deocamdată nu am ancoră la caiac și nu pot să mă opresc în mijlocul râului încă nu pot treaba asta. Și oricum aici sunt 4 metri 30, apa n-am cum să dau la plută. La grund, da. N-am la mine grund. Am bunesc că acolo lângă pontonul e mai mic. 2 metri. Habar n-am. Dar voi vedea. Bun, îi dăm bătaie. Până acum nimic la trolling. Nici mă pricep eu foarte bine la trolling. Trebuie să studiez partea asta mai bine, că contează mult și adâncimea la care dai, multe contează, viteza cu care mergi, ce ai pe undiță, adică ce ai, wobbler, twister, lingură, spinner. Eu am pus un spinner acum, că la spinner sunt șanse să intre mai multe feluri. Am pus și un leader de oțel, deci știu că somon, biban, păstră. 4 variante. Așa că nu știu care din ele a fi. Mai un pic am ajuns. Nu mai este mult și am ajuns. Ah, mi-a amortit un picior. Mi-am dat jos vesta asta că mă sufoc de cald. Ce, nu vă vine să credeți că în Irlanda de Nord e așa cald? Da, e foarte cald. E mor de cald. E super maxim de extra cald. Da, și acum o să vreau să... Am aici așa cu mine. Ia-ți danul cu trusa, da. Mi-o trebuie. Aici avem o caserolă în care avem nadă și viermi. Yay! Fucking awesome!
mesaj. Mr. Babușca. Fain ești ce mă uit aici. Fain, uite pe lângă mâna mea. Wow, ăsta e... Ăsta l-a mușcat ciuca. Ăsta l-a mușcat ciuca, uite acolo așa. Jap. Bun, fratelo, hai să-ți dăm drumul. Arrivederci. Opa, l-am luat pe ăsta. Bă, dar se chiar sunt faini la știucă ăștia, mă, uai, de capul meu. Îmi vine să-mi fac aia altă de știucă, să arunc la grund. Bun, am prins. Asta e prea mare să băgăm la știucă. Am luat pe ăsta. Haide. Așa, ăsta e măricel, mă. Destul de măricel. Dau mai mici un pic. Un pic mai miculuți. Să pot să bag la știucă. După aia prind mai mari, nu-i stres. Dar acum vreau unul mai mic. Haide. Ăla-i tata, hai. O, dar prind la deal și e la greu, mă. Unul după altul. Hai cu babușca. Sunt buni și ăștia, nu zic că nu sunt buni, sunt buni. Sunt foarte buni, sunt pește. E pește, dar uite, vezi exact de muce de care ziceam. Vezi muce, ce muci lasă. Ceea ce mie nu-mi place. Mă umplu tot. Dar mă spăl. Ăsta e. Ăsta e un bibănuș Petru. Hello, bibănuș, uite ce frumos e. Așa culori faine au ăștia, mă. Îmi plac bibanii. Îmi dau drumul la frumusețea asta. Nici nu sunt așa băloși. Da, braconaj. Iacă, acum am vrut să scot să arunc mai încolo, dar nefiind atent la... Ah, asta iară e mușcat, mă. Uite aici. Mușcat bine, na, unde ăsta mai mic îmi trebuie să bag la știucă aici. Mușcă știuca de numă, fii atent. Yummy. Deci e ceai, să nu vă gândiți chiar altceva. E ceai, numai ceai. Ăla-i. Hop, Penelopa, nu aș vrea să pun așa mare. Că e prea mare ăsta la știucă. Asta uite, cât palma aproape. Prea mare. În drumul la băiețaș. Hop, da. Să dacă prindem o ciucă.
Ce înseamnă asta, nu știu. Dumnezeu cu mila. Vom vedea ce-o fi. Asta e bibănuș Petru. Ce faci, domnul bibănuș? Bibănuș. Deci să ne înțelegem. Ăia mici e bibănuș Petru. Și ăia mari. Ăia mari. Ăia e bibanu babanu. Ăia mari e bibanu babanu. E, pipăruș. Bibănuș Petru. Ia ușor, ia ușor. Hai să-ți dau drumul. Eu ție, că ești atât de frumos. Încă trebuie să-ți dau drumul. Pe bibănuș Petru, frumos colorat. Frumos. Hai, hop. Opa, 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 Penelopa. Am mai prins un bibănuș Petru. Bă, dar s-o aduna bibănuș aici la mine pe vad. Că mă deranjează, nu mă deranjează, da. Am dat la râmă și nu tras niciunul. Acum trag la cucați. La gherme. Asta l-am prins. Și un bibănuș ăsta. Mai nici cu roiul la el, are gură mare pentru cât e de mic, dar e frumos pește. Creasta asta sus aici, aveți grijă că are niște spini. Se apă de numai și aici la opercuri. Hai, hop. S-a dus bă băiaț. Prins pe ăsta, bă, da. Ha, asta e fain, am crescut obi banii, nu, nu e bibani. La bușcone. Bun, te-ai desfăcut singură. Doamne, îți mulțam. Asta l-am prins și ăsta e mare. Ăsta e mare, bine. Yes. Ăsta e huge. Ăsta e huge, ăsta e cel mai mare. Uai, cât e, bă, băiatule, uite acolo, uite acolo. Ăsta are jumătate de kill. Ăsta are jumătate de kill. Ăsta are jumătate de kill. Oh my god. Oh my god. Holy moly. Holy moly guacamole. Asta ce pește e? Nu știu, mă, babușa crește așa mare. Fii atent aici. Oh my god. Check this out. Huge fish. Huge. Bun, s-a dus. Am vrut să-l măsor cu ceva, dar asta e. Măsor următorul. Bă, dar trăsătura anemică, mă, de nu, mamă. Vai, dar ce trăsătura anemică. Anemică. Ja, încă un bibănuș Petru. Ok, băițaș, bye bye. Un bibănuș Petru. Hai, ceau. Opa, opa, am prins un alt bibănuș Petru. La revedere. Ăla, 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 ăla. Am prins un iară frumos, un numărișor. Arată ca niște plătici, dar nu-s plătici astea. Nu știu ce vă-s. Barna. E fain și asta, uite ce mare. Frumușel, vântul ăsta mă rupe. Mă rupe vântul. Uite aici, fain. Ah. Nu-i rău, nu-i rău. Hai. Jetty.
și nu plus atent. Uite cum e bani, eu plăt. Dar nu-i plăticuța asta, e babușcuța. Super slimy. Super, super slimy, uite. Am ajuns înapoi la parcare. Din păcate n-am voie să pescuiesc pe canalul ăsta. Deci nu-i voie să pescuiești din barcă. Nu pot să-l accesez cum trebuie. Gata. Asta a fost excursia mea de azi. Am încercat tot ce am putut să prind. Știu că sau un păstr sau un somon sau un biban mai mare, n-a fost să fie, asta e, aia am prins și pe aia foarte bine. Oricum sunt multe, mergi și cu kayak-ul, vedești cu fish finder-ul, sunt mai multe, trebuie să mă obișnuiesc cu treaba asta, dar oricum e ok că ajungi în locuri din astea nebătute. Asta e, pentru asta l-am și luat, kayak-ul, să ajung în locuri nebătute. Acolo prins, altfel n-ai cum, asta e situația. Spor la aventură până data viitoare.